Astăzi vom explora iarăși miezul psihologiei umane aplicată direct în piața de capital. De ce unii investitori par să ia mereu decizii bune, în timp ce alții, deși la fel de inteligenți, eșuează lamentabil? Răspunsul stă adesea nu în lipsa de informații sau de analiză, ci într-un fenomen subtil, dar extrem de puternic, excesul de încredere, numit în engleză overconfidence bias. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că o să vedem de ce suntem tentați să credem că suntem mai buni decât media și că riscurile care îi afectează pe alții nu ni se aplică nouă. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați-mi un comentariu. Ce credeți că este mai periculos? Lipsa de informații sau o încredere prea mare? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Acest video este al 17-lea din playlistul despre capcane mentale, mindset de investitor și trader. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. În acest material vom diseca iluzia excesului de încredere. Vom vedea cum se manifestă el în tranzacțiile de zi cu zi și, mai important, vom învăța cum să-i recunoaștem capcanele. Vom vorbi despre cum te poate face o mână bună de tranzacții reușite să crezi că ești de neoprit și cum această iluzie te poate conduce către pierderi semnificative. Nu este o lecție despre cum să devii un geniu al investițiilor, ci o lecție despre cum să rămâi cu picioarele pe pământ. Excesul de încredere este tendința noastră ca oameni de a ne supraevalua abilitățile și cunoștințele. Credem că suntem mai buni decât media, că avem un flair special, că putem citi piața mai bine decât alții. Excesul de încredere este un bias cognitiv, iar studiul său este strâns legat de domeniul psihologiei deciziei. Daniel Kahneman a numit excesul de încredere cel mai semnificativ dintre biasurile cognitive și a susținut că este profund înrădăcinat în structura minții umane. De asemenea, o altă contribuție majoră, deși mai specifică, a venit de la cercetătorii David Dunning și Justin Kruger. Ei au descoperit efectul Dunning-Kruger, un fenomen strâns legat de excesul de încredere, care arată că oamenii cu abilități reduse într-un anumit domeniu tind să-și supraestimeze dramatic competența. Practic, acei oameni nu sunt suficient de competenți încât să-și dea seama de propria incompetență. În continuare, haideți să vedem de ce este periculos excesul de încredere. Simplu, ne face să luăm decizii mai riscante. Când credem că deținem toate informațiile, suntem tentați să ignorăm riscurile evidente, să nu mai facem o analiză aprofundată. Suntem tentați să nu ne mai diversificăm portofoliul, să pariem totul pe o singură carte. Să vă dau un exemplu concret. Imaginați-vă că ați avut câteva tranzacții de succes la rând. Ați cumpărat acțiuni care au crescut spectaculos. Imediat, încrederea în sine atinge cote maxime. Credeți că sunteți un geniu al tradingului. Următoarea decizie va fi probabil una mult mai riscantă. Veți investi o sumă mult mai mare, ignorând semnalele de alarmă. Și, de multe ori, exact atunci vine pierderea. Cele 7 păcate capitale, conform tradiției creștine, sunt mândria, lăcomia, desfătarea, invidia, îmbuibarea, mânia și lenea. Este interesant cum, în lumea investițiilor, aceste păcate își găsesc corespondentul. De exemplu, lăcomia, în sensul de dorință de bogăție, și mândria, excesul de încredere, sunt adesea factorii care duc la pierderi uriașe pe piață. Sunt aici pentru a vă arăta cum putem evita capcana excesului de încredere. Primul pas este conștientizarea. Recunoașteți că acest bias există și că toți suntem vulnerabili la el. Apoi, disciplina. Stabiliți-vă un plan de investiții și respectați-l cu strictețe. Diversificați-vă portofoliul, nu pariați totul pe o singură companie. Nu uitați, piața de capital nu ține cont de cât de inteligenți sau de norocoși ne simțim.
Respectul pentru riscuri și o analiză riguroasă sunt cheia succesului pe termen lung. În concluzie, fiți încrezători, dar nu aroganți. Fiți curajoși, dar nu nechibzuiți. Fiți realiști. Succesul vine din consecvență, nu din iluzii. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Pentru a mă sprijini, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Luați linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre o altă capcană, contabilitatea mentală.